Azi continuăm de data trecută din Cartea Cuvântări Mistagogice la sărbători a Părintelui Emiliano Simono Petritul, sau mai simplu spus, predici la sărbători. Ce este botezul nostru? Un jurământ față de Hristos că a murit împreună cu El și că nu vom mai trăi în această lume, ci că vom învia împreună cu El în cealaltă. De câte ori călcăm jurămintele botezului, dar Dumnezeu a jurat și nu se va căi, nu-și calcă jurămintele pe motiv că noi ni le călcăm înaintea Lui. Ne-a încorporat în sine însuși, suntem plata Lui, trupul Lui și El este plata noastră în lupta noastră, în lacrimile noastre, în dorințele noastre, în durerile noastre, nădejdea noastră în abisurile pe care le străbatem. Hristos ne numește sfinți pe noi păcătoșii. Hristos a fost prezent la creația lumii, în simbolurile și în umbrele vechiului legământ, acționa prin preînchipuiri întunecate pe care le-a luminat noul legământ. Acum, Hristos este prezent în lumina bisericii, a adevărului, a cunoașterii lui Dumnezeu în propria Lui lumină. Cele vechi s-au făcut noi. Prin urmare, strămoșii se desăvârșesc și se umplu de lumină împreună cu noi, pe cât ne sfințim noi. Când mănânc, mi se hrănește întregul trup. Când noi îl mâncăm pe Hristos, îl mănâncă pe Hristos și aceea. Se desăvârșesc împreună cu noi. Îndumnezeirea noastră este bucuria lor din cer. În loc să privească la Hristos, se pleacă și ne privesc pe noi, ca să vadă ce facem, dacă ne gândim la ei, dacă venim la ei, dacă știm că ei sunt frații noștri, mâinile noastre, picioarele noastre, trupul nostru. Prin botezul nostru ne luăm sarcina de a pregăti și a aduce a doua venire a lui Hristos. Acum noi suntem prorocii, strămoșii, înainte mergătorii, sfinții, așa cum ne numește Apostolul Pavel. Hristos trăiește în lume pentru că noi trăim în lume. De aceea Apostolul spune că Hristos trăiește în mine. Trăim atunci când ne gândim la unitatea noastră cu strămoșii. Noi contribuim la faptul de a fi prezent Hristos în inimile oamenilor. Unde sunt eu, trăiește și Hristos. Eu, păcătosul, sunt un proroc, o lucrare a lui Dumnezeu. Frații mei, ca să nu uităm perspectiva generală a tainicei cine finale și pentru a înțelege chemarea noastră, măreția noastră, veșnicia noastră, să devenim teologi. Nu aparțin unei familii care are 2 sau 3 sau 4 copii, ci aparțin acestei familii atot cuprinzătoare. Nu sunt om, sunt un Dumnezeu. Intru în apa botezului și ies Dumnezeu și om. În timp ce sunt om și mi-e rece în colinvitră, în același timp sunt un Dumnezeu. Cât de mare este înțelepciunea lui Dumnezeu! Face prezentul să fie veșnic, iar trăirea noastră zilnică o taină. Fiindcă suntem făcuți după chipul celui ce ne-a zidit, trebuie să simțim, să trăim și să înțelegem chipul ziditorului, adică faptul că suntem Dumnezei, și să sporim într-o cunoaștere a comuniunii noastre cu Hristos. Iar deplina și desăvârșită înțelegere va fi când Hristos, care este viața noastră, se va arăta acolo sus. Atunci nu mă voi mai recunoaște pe mine însumi, ci voi descoperi că eram cu adevărat și că sunt Dumnezeu, lumină din lumină. Dar ce poate să ne sfințească în mod neîntrerupt? Așa cum strămoșii nu și-au pierdut legătura lor cu Dumnezeu, tot așa nici noi nu o pierdem. Pentru că Dumnezeu a pus înăuntrul nostru chipul Dumnezeirii, adică ne-a făcut icoane care nu pot fi șterse și a dăruit firii noastre întipărirea sfințeniei a Dumnezeirii, primul lucru care ne poate sfinți este amintirea faptului că fiecare dintre noi este chip al lui Dumnezeu. Unde sunt eu, acolo este și Dumnezeu cel mai înainte de veci. Să umblăm ca Dumnezeu, să devenim zi de zi părtași cuvântului celui mai înainte de veci al lui Dumnezeu. El este primul chip al Tatălui celui nevăzut,
plin de slavă, una după fire cu Tatăl. Noi suntem, desigur, de o fire diferită, dar prin participare, prin har, devenim maici și părinți. De aceea clericii și monahii sunt numiți părinți, fiindcă îl nasc pe Dumnezeu. Hristos a spus: mama mea și frații mei sunt cei care împlinesc legea lui Dumnezeu. Aceștia îl nasc pe Hristos. Prin urmare, Hristos se zămislește, prinde formă și crește în lăuntrul nostru. Când o femeie rămâne însărcinată, își dă seama de asta. Trebuie ca și noi să cunoaștem caracteristicile propriei noastre zămisliri, să înțelegem că îl purtăm în lăuntrul nostru pe pruncul tânăr, pe Hristos, că împlinim prorociile lui Isaia și cuvintele sfinților. Dumnezeu i-a dat lui Hristos trupul Maicii Domnului. Maica Domnului a acceptat să slujească taina întrupării Fiului, împrumutând trupul ei lui Hristos și primind dumnezeirea Lui. Noi, prin voința noastră, prin robirea noastră, prin împlinirea poruncilor lui Dumnezeu, prin smerenie, ascultare, post, rugăciune, prin plecarea genunchilor, ne dăm trupul nostru și primim dumnezeirea Lui în mod duhovnicesc și adevărat, dar nu cum a primit-o Maica Domnului. Primim dumnezeirea lui Hristos întrupată și trupul Lui îndumnezeit. Iar când suntem sus pe cruce, la fel ca tâlharul sau ca vameșul, ca fiul cel pierdut, ca fariseul, nimeni nu ne poate interzice să spunem: Dumnezeul meu, fiindcă mi-ai dat dumnezeirea Ta, acum mântuiește-mă. De îndată ce spunem aceasta, premisele vieții noastre se schimbă și viața duhovnicească devine atât de ușoară, pentru că puterea Celui Prea Înalt intră în lăuntrul nostru și le face pe toate. Suntem mame și tați ai lui Dumnezeu, părinți și strămoși ai lui Dumnezeu. Înțelegem asta, unul mai puțin, altul mai mult, pe cât putem cuprinde, pe cât ne îndeletnicim cu asta, pe cât vrem să devenim oameni de rugăciune. Oricum, trebuie să credem asta, fie că o înțelegem, fie că nu o înțelegem. Numai să nu tăgăduim pe Dumnezeu în lăuntrul nostru, să nu fim nepăsători, să nu ne lăsăm stăpâniți de achedie și să-L uităm pe toate, să nu vrem să rămânem în patimile noastre. Desigur, asta nu înseamnă că nu vom suferi. Avalonghin spune: femeia, înainte să se vadă în afară că a rămas însărcinată, își dă seama de asta din clipa în care îi se oprește curgerea de sânge. Nouă trebuie să ne curgă sângele din proprie hotărâre. Trebuie să fim hotărâți să murim pentru Dumnezeu, dar nu vă temeți. Așa cum s-a întâmplat cu Isaac și cu Avram, tot așa Dumnezeu ne va înșfăca și pe noi și va pune ca să fie jertfit în locul nostru un berbec. Iar dacă va trebui să devenim martiri, martiriul nostru va fi o răcorire, pentru că Dumnezeu există. Să ne rânduim viața cu dorința de a rămâne Dumnezei, întristări, necazuri, nereușite, greutăți, durere, plâns, boli, moarte, sunt mâncarea și băutura de zi cu zi ale omului. Nu vă temeți! Toate acestea nasc sfințenia, îl nasc pe Dumnezeu în lăuntrul nostru. Iubiții mei, să trăim cu această convingere și atunci Dumnezeu ne va hrăni cu lapte și ne va arăta chipul nostru. Apoi ne va da pâinea nemuririi, înțelesuri teologice și trăiri duhovnicești. Dumnezeu nu ne dreptățește pe nimeni. Să ne bucurăm acum de faptul că suntem părtași Dumnezeirii. Când Hristos va apărea sus pe nori la a doua sa venire, acolo vom fi și noi. O, nu suntem cu adevărat fericiți! De obicei vedem lumina lumii, dar nu vedem lumina adevăratei lumi, nu-L vedem pe Hristos. Dar când inima noastră va dobândi săltări, mișcări și trăiri dumnezeiești, atunci vom înțelege și că am disprețuit trupul și lumea și am devenit Dumnezei după dispoziția lăuntrică. Atunci Dumnezeu ne va da contemplații înalte,
fiecăruia dintre noi potrivit cu calitatea și cu putința sa de înțelegere și de primire. Vine nașterea Domnului. Știți că troparele înainte prăznuirii încep din 20 decembrie. Biserica a rânduit cu înțelepciune până și cel din urmă detaliu. 20 decembrie este ultima zi în care noaptea crește. Din 21 decembrie începe să crească ziua. Nopțile și înțelesurile întunecate se risipesc, iar lumina și zilele cresc. Să-L rugăm pe Dumnezeu să ne ia întunericul inimii noastre acum, când ziua crește și devine cu totul luminoasă, acum când se schimbă cursul timpului. Biserica ne vestește aceasta prin răsăritul adevăratei lumini, a soarelui sufletelor noastre. Hristos ne-a făcut mai presus decât îngerii, pentru că îngerii îl laudă pe Hristos, dar nu pot să vorbească cu El ca prietenii cu un prieten. Nu ne-a făcut pur și simplu ființe slujitoare care își acoperă capul și tremură ca niște sclavi, ci ne-a făcut trupul Său. Pentru noi a murit, nu pentru îngeri. Pentru noi a înviat și pentru noi va coborî din nou și se va înălța din nou la cer. Să-L rugăm pe Dumnezeu să coborâm împreună cu El în adâncurile inimii noastre, pentru ca El să înalțe la ceruri odată pentru totdeauna. Amin.